În această perioadă delicată în care multe activități sunt oprite, se execută diferite lucrări de modernizare pe mai multe drumuri aflate în administrarea Consiliului Județean Hunedoara. Astfel se fac lucrări de întreținere pe trei artere rutiere din zona Gioagiu, cele care fac legătura între oraș și drumul național 7 cu județul Alba și cel spre stațiunea balneoclimaterică. De asemenea, se vor face lucrări de întreținere și pe circa 25 de kilometri pe drumuri județene ce tranzitează localitățile Gioagiu, Bozeș și Hărău. În plus, a început și reabilitarea drumului de acces spre sanatoriul din Brad, care a fost preluat în administrare de către Consiliul Județean. O altă investiție a Consiliului Județean Hunedoara, care se află în derulare, este cea de restaurare a castelului Nopcea de la Săcel, aici fiind vorba despre un proiect cu o valoare de peste 9 milioane de lei, finanțarea fiind asigurată prin Programul Național de Dezvoltare Locală 2.